Disperare și neputință. Asta simt locuitorii satelor din Bărăgan lovite de viscol. De două săptămâni trăiesc un coșmar care parcă nu se mai termină. Dau toată ziua la lopată, însă noaptea omătul este la loc. Din cauza gerului, zăpada s-a întărit, iar acum oamenii sapă în ea ca într-o stâncă. Ca să ajungă la adăpostul animalelor, se strecoară printre găurile făcute în zăpadă sau escaladează munții de omăt. Mulți nu mai au suficiente lemne de foc, iar alții topesc zăpada pentru a avea apă de băut. În satul Dumitreș din Ialomița, localnicii sunt îngropați de vii în zăpada cât casa. E un film cu îngropați de vii, așa suntem noi aici, doamnă. Ca în Siberia. Aici. Noroc m-a ajutat vecinul. Bine, ne ajută în reciproc. Că altfel nu răzbeam aici să mai zic. Uitați, doamne, ce e aici. Pe aici urcăm și coborâm pe partea cealaltă. Aici avem un furțeluș. Noroc că am avut astea, că altfel o găseam mort. Altfel nu mai rezist. Ce-i lemnele? Tot așa aduc eu. Acolo aveți lemnele? Da. Aici avem lemnele. Foarte prost. Astea sunt toate, nu? Pe viață și pe moarte. Cât vă mai ajungeți? Tragem de ele. 2-3 să pe măcar să. Mai a stat timpul ăsta, poate. Să nu ne ia cu Pe aceeași stradă, neam Marian și soția lui trăiesc același coșmar. Tunelul făcut prin zăpadă pentru a ajunge la calul familiei, singura lor sursă de existență, a fost astupat în urmă cu o noapte de viscol. Așa că acum omul este nevoit să se strecoare în grajd printr-o gaură făcută în zidurile de omăt. Aici nu putea fi și eu. Până sus, acolo aveam zăpadă. Aici, uitați aici, ce e aici? Aici apare soldat. Aici la calul, când am mai intrat vreo două zile, am intrat pe altă parte. Unde-i calul? E pe toate acolo, unde-i graș. Și cum ajungeți la el? Avem pe altă parte, pe acolo, pe spate, făcut și băgați. Dar pe aici? Nu se aici poate? Aici nu, trebuie să urcăm pe parte, aia e pe parte să văd. Am desfundat, s-a înfundat la loc, dimineața iar a dat. Și ați făcut ce acolo? Și acolo, e pe calul aici. Ca să puteți să-i dați... Intrăm să dăm în gărși până aveam. Dați dimineață și ieri am dat cu omul toată ziua de când la masă. A stat și restul afară la zăpadă. Ce să facem? Multă? Multă. Foarte multă. Dacă mai vine una, cred că ne asupă de tot aici. De două săptămâni, viața locuitorilor din comuna Valea Ciorii este un adevărat chin. Toată zăpada pe care reușesc să o îndepărteze ziua este adusă noaptea din nou peste casele și gospodăriile lor de viscolul aprig. În satul Scânteia, bătrânii și-au făcut provizii de apă, lemne și medicamente și se gândesc cu groază că un nou val de viscol ar putea să-i acopere din nou cu totul. Am apă de băut, de spălat, de... Acum mai tope zăpadă, da, asta mai e, da. E foarte greu. Lemne. Pentru că n-am unde le băga, ce știu, pot să iau în zăpadă, cad. Era frică, mor în casă aici. Era foarte, asta era peste tot roată, dar am plătit și eu ce am putut acolo. Bine, a dat-o copii, niște băieți vecini de pe aici, dar nu mai are îndodat. Beton este. Deși nu mai ninge, vântul care continuă să sufle cu putere aduce zăpada de pe câmp peste casele oamenilor.